Nu ești tu, mă? Nu ești tu, Marleon, să mor eu! No, ceau! Rect! Vă dau rectul! Ce trișor! Joc legit, fără hack. Eu n-am hack. Nu există hack de transformice. Un prieten! Un prieten de la level 20, deci please. Eu am făcut tot levelul. Pă bune, deci tu erai marele om. Eu this is Sparta! Fuck you! Nu! Nu! De ieri! Vrei să fii aici, Andreea? Gigica! Double kill! Ba! Double kill, ciao! Uite, uite, eu sunt aviator. Pe data aviatore. Dă și mie. Dă balon. Nu! Balon, pune balon. Cap de ștecher, că n-ai. Pune balon. A meu. Cap de ștecher ambulant. Pa! E șamanul, du-te, n-ai, pa! YOLO, fac YOLO mod. Uite, am pornit YOLO modul. Vă place? Am pornit YOLO mod. Uite-te acolo pe lateral. Uite YOLO mod, ăsta e YOLO mod. Big YOLO mod. Retarde. Ai, că ați deschis inventarul. Uite-te așa, vezi unde-i... Uite-te pe lateral, unde scrie scrisul ăla numele noastră, uite pe lateral și o să vezi că ai acolo niște chestii. Mă rog, cum să te transformi. Dă și mie, fă! Dă și mie! Fraiere! This is Sparta! No, hai, fraiere! Bine, tu ai făcut-o! Zbic! Apasă pe șoarece, Dă click pe șoarece. De acord să o omorâm? Fraiere? Nu, hai să mă cum mă dărâm pe mine. Hai, fraiere. Hai, n-ai cum să mă dărâm pe mine. Fă ce vrei, nu mă interesează. Pe mine nu mă omori. Nu, dă în mine, nu în ea. În mine. Rectarino, fraiere. Nu. Dacă ești șaman rău, runda următoare ți-e rectul. Crede-mă. Chisma mare is the best shaman ever. Numai marele om scapă runda următoare. Tu te duci în iad. Fuck! Pe mine să nu mă omori. Bine, dar să știți că vă omor și eu următoarea rundă. Vă omor pe amândouă. Puf, era naiba. Hai, sari. Hai, na, uite că nu mai ai timp. Ha, rect. Ștecher, bă, mai șmecher, că asta nu se poate. Sinucidere! Fetele sunt la fel. No, hai, fraiere. N-are, a? Da, șamanul ține răzbunare. No, hai! Bă, tu nu vezi cât de pixelat e tot?
tu! Nu mai o văd pixelat? Nu, hai, frate! Rectu, nu mai scăpați! Puf! Ha! E șoricianis! Puf! Hai, uite revenge-ul! Nu, hai, frate! Apa! Nu! Mingerea! E, tot eu am aripile. No, hai, ca să vezi că nu sunt șaman rău. Să nu intrați în gaură! Andreea, să faci ce fac și eu, ai înțeles? Să nu intri în gaură. Dacă intri în gaură, te ștergi la Skype. Și nu te mai bag. Și îți dau și bloc. Fă asta, uite câți virus. Uite virusii mei. Ai văzut ce virus aveam eu și Maria? Maria e dead. Ok. Stați pe loc, da? Să stați acolo. Stai, mă! Eu! This is Sparta! Faci level up acum! Bă! Marie, dar ești prostă! Da, deci dacă faci toate videourile mele, știți harta. Pe asta trebuie să te urci! Rect! This is Sparta! Bă, ești prostă, Marie! Ai, deci dacă vă uitați la video, să spuneți în cea lui Maria, this is curvă epic. Na, n-ai tu pe eu, bă, fraiere! Rect! Recterino! A meu! Hai dobit, Sparta! Nu știu dacă voi auziți melodia, dar na. Hai, bă, 3, 4, 3, 2, 1, n-ajunge, ce-am zis? Fiți atenți că și la asta poți să faci virus, Marie. Uite, ai văzut cum am cu virus? Virus time! Dă și mie! Fraiere! E șaman, trebuie să ajung înainte. Vine cu mine! Vine, ceau! Păi eu că... Da, stai! Aici nu intri! E gaura inamicului, la mine intri. Hai, bagă speed-ul. Eu sunt level 64, m-am tupat amândouă. Hai, mă, veniți, capete seci! Bă, nu mai filmezi de calitate cu astea două. No, bă, very easy. Hai, ciao lume, ne vedem.